asta o Vezi că am început. Bună ziua și... Elena și-a revenit. Chiar nu mi-era dor de vocea ei. Așa, astăzi avem o surpriză mare pentru voi. Și înainte să vă spunem, nu uitați să apăsați clopoțelul și... Da, de avem și noi 5 subscriberi acolo. Da, 6 cu mine. Și mie mi-am mult să editez, deci vă rog frumos să-mi apreciați munca, pentru că Elena nu editează nimica. Mă cag. Melene, hai că plec de aici dacă facem așa. Ok, deci vizionare plăcută. Pa! Și am uitat să vă spunem că este nunta lui Ștefan și Ștefania. Bă, n-aveți voie să intrați acum, bă, nu intrați acum. I-a căzut aia. În fine, pa! Pa, vizionare plăcută, din nou. Hai la. Mamă, vere, dar noi câte flori mai culegem? Nu știu, dar trebuie să culegem multe. Da, dar când punem muzica, eu vreau să dansez. Are răbdare, ți-am zis. Uite că a venit Cassandra. Ce faceți, bă? Hello. Ce faci? Bine. Bă, tortul. Băga mea ceva în tortul. Ionel! A venit. Ce proastă. A venit. Bă, Vere, dar unde e cireașa de pe tort? Lasă, a murit, lasă. Doamne. În fine. Haide, fermare, gata. Gata, arăți bine. Dar mi-e frică dacă o să zică nu. Cum adică să zică nu? Cum adică să zică nu? Păi dacă o să zică că nu vrea. Că o ce? Să vrea. Că ce? Te ești tâmpită la cap, femeie. De ce? Am spus dacă o să zică nu, că o să trebuie părintele dacă vrea să te și bla bla bla. Și o să zică da sau nu, fă proastă. Băi, da, o să zică da. Bine. Sunt foarte. Dar când poți să plec? Poți să plec? Nu te duci acum. Acum. Nu, deci noi 3 o să fim ultimele, ok? Nu, tu vei fi ultima. Eu. Nu tu, fă! Asta. Tu vei veni ultima, pentru că după trebuie să vină toți invitații, apoi va veni soțul tău și după vei veni tu. Ok? Dar știți că... până la baie. Bă, dar știi că ea face notă de copii, nu? Adică suntem în clasa 6 totuși. Da, știu, facem notă de copii. În fine, hai. Să mergem mai. Așa, deci fii atent. Fii atent. Doamne, iartă-mă, cine m-a pus să vă chem la nuntă? Tu le-ai dat în invitație. Eu nu v-am dat nimica și v-a dat Ștefania. Hai. Vrei să mai ajutăm? Hai să plecăm. Nu, hai că am nevoie de voi. Așa, vezi că ești prost. Bine, primul pas. Tu, tâmpitule, nu zici da. Zici da direct. Da. Ai înțeles? Da. Ne prefacem că vine măta la tine și ceartă. Da. Așa. Vezi că poți. De ce nu ești prost? În fine. Bine. Eu mă duc jos să iau niște pachete. Veniți cu mine că am nevoie. Da, hai. Trebuie să luăm pachetele de pizza. Da. Start. Scumpo. Ok. Da. What the fuck? Hey, ce? Oh my god, ce familie de netoceam. Gata, nu mai bate pe sorta. Tâmpito. Ok. O să tai asta pe rag. Da, o să o tai. Oh my god. De ce ați venit? Păi n-ai zis tu să o după sorta? Bă, se bat. Bă, zici că săra Naruto. În fine. N-ai zis că trebuie să fie nu știu ce fetiță de onoare? Da, hai, lăsați-mă în pace. Nu, Ba da, a zis Elena și Alina că trebuie să fiu fetița de onoare. Da, mă, da, dă-le dracu, hai încoa. Bă, vezi că te-au fă, nebuna dracu, că te bata cu șica. Na. Te dau afară, că i-am făcut nunta asta. Da. Hai, vine și tu aici. Da. Mamă. Haide, bă, graso! Hai! Mânca-mi-ați ceva, fasolea. Hai mai repede, că întârziem! Da, nici măcar bine n-am ajuns. Ia uite cine-i pe aici. Hola! Ce faceți, bă?
Uite, bine, ne pupam. Doamne, iartă-mă. Da, eu cu el, dacă nu știți din videoclipul lui Iarina, o zi enorm... Bă, dracu. Băgamiaș. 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 Gata, hai să mergem aici. Aici mi-e bine. Eu dormim. Dumnezeu mă încearcă în fiecare zi. O, bă! Haide, bă! Elena acum aranjează pentru că nu voiam să mai facem așa cu așa și ea aranjează. Zi ceva. Salut, aranjez. Salut, aranjez. Ok. Și da, după ce au venit toți invitații... Start. Ce faceți, bă? Oh, mamă, ce pregătiri! Da, ieși-ne pe aici. Aia când vine, mă. Nu știu, dar trebuie să apară. Da. Voi știți că noi trebuie să mergem acolo jos, nu să ne punem toți. Trebuie să apară mireasa. Haideți. Tata, hai. Ok, în timp ce aranjam, am găsit un... Stai să nu cad dracu. Ok, am găsit un de-ăsta. De-ăsta. Aranjează. M-am dat un hint până acum. Am găsit un Adidas de fotbal. De-aia l-am văzut prima, că eu sunt oarbă. În fine. În fine. Hai, bă, că vine mireasa, hai repede. Also, bonus. Priveliște frumoasă. Oh. Am plecat la doctor cu ea. Ok, deci Ștefan o iei de soție pe deci o iei de soție pe cum îi zice Ștefania. O iei? Da, prostule, da, tare. Da! Ok, cetățeană Alina Ștefania. O iei, îl iei în căsătorie pe Ștefan? Da. Da. Vă declar căsătoriți. Poți săruta mireasa. A fost și cu acest videoclip. Sperăm că v-a plăcut. Deci, E încă să de spate și petrec. cam acolo. Deci. Eu sunt obosită și vreau să plecăm acasă, iar ea nu vrea. Ba da, că nici eu nu mai pot. Am editat. Hai, mă, mai stați puțin! Mai stăm! Bine, mai stăm. Ok. Hai. Deci cam atât ar fi. Deci Eli și Ari vă pupă. Poate mai facem un videoclip mâine? Da, mâine. Mâine. Când o să vedeți povestea despre reality, sărac, a ajuns la spital. Da. Și dacă de face reveal, nu știu ce să vă zic, dar de face reveal poate facem la 20 de abonați, oare? Dar la cât? La măcar 200. Ce 200, mă? 200 de abonați. Nu facem noi 200 nici când moare Dar papaie. nu pasă, el nu mi-ară fața până nu se face abonații, clar. Da, deci rămâne 20. Hai, pa!